Aici, deci îmi dau aici tare, fac preluarea, dau pas, îmi fac puțin preluarea aici, da? Da. După aia finalizez, ok? Da. Bun. Acum avem trecerea simplă, da? Ne ducem în partea cealaltă și schimbăm, da? Bun, testul de greutate. Și rapid, nu fac cu fenta aici, da? Mă duc din preluarea aici, aproape de el, hop, și până în schimb, da? Schimb centru de greutate. Eric, acolo, nu vreau să fac aici, da? Vreau să fac, hop, până mai avansat. Ok? La șutul fals, ok? Hai, îi dăm drumul. Tare! Hop! Încă o dată, hai! Vrei să plată? Ia! Tare! Hop! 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 Și! Bun! Alo! Și! Tare! Hop! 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 Da! Și! Gol! Bravo! Foarte bine! Hai, dă mingea! Ia, Eric! Și! Tare! Da! Da! Mai tare! Încă o dată! Încă o dată! Atenție la pas! Vino mai aproape! De aici dai! De aici dai pas! Din dreptul copetei! Acolo! Hai! Mai tare! Mai tare! Dă-i tare! Să vină mingea tare înapoi! Da! Așa! Hop! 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 Și! Bravo! Și! Finalizezi! Înapoi! Bravo! Hai! Tare pas! Da! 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 Hop! Da! Și! Bravo! Nu nimic! Eu mai fac o dată, dar n-am dat limită de atingere, ok? Hai, Panti! Îmi convinge să mai aduceți și mie. Hai! Mai dă înainte. Tare! Hop! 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 Bravo, Panti! Bravo! Foarte bine, Panti! Hai! Următoarea minge! Hai! Tare! Da! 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 Și! Hop! Și! Bravo, Panti! Hai, Robi! Tare, din dreptul copetei, da? Tare! Acolo! Hop, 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 hop și hop! Foarte bine, nu-i nimic, piciorul de sprijin, hai! Hop, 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 hop și da! De gol! Bravo, foarte bine! Hai, următorul! Hai, Eric! Dă-i drumul, tare! Da, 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 da! Hop, hop, hop! Bravo, bravo, foarte bine, Eric. Hai. Și hop, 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 hop. Da, și bravo, nu mă las. Nu mă las în spate acolo, da? Hai. Hai, Pati. Dă-mi-o pe aia de acolo. Hai, Pati, dă-i tare în ea. Oh, ușor. Nu nimic, stai puțin că s-a strâmbat ăsta aici.